luptăm până la final, totdeauna. Scopul zilei de astăzi este să rămânem fără mână. Am dat drumul și la Laurențiu și noi. Laurențiu. Locul 2. I-am bătut de am spart. I-am distrus. Asta e microfonul. Au, să zicem Laurențiu. Și sperăm Laurențiu să ne aducă noroc. Așteptăm bagajul. Cum ziceam, ne-am urcat în taxi. Avem cam jumătate de oră până în zona cazinoului, unde de obicei cam pe acolo ne cazăm să fim cât de cât aproape. Anul ăsta am luat ceva mai departe, la vreo 15 minute. Laurențiu e cu noi, se aude perfect. Ce zici, Laurențiu? Tot în regulă? Ok. Și cu întârzierea asta vreau să joc 2K-ul, high roller-ul de la Estrellas, dar nu știu dacă îl voi juca. Poate dau skip, stau, văd dacă nu are un flight la ora 7, un 1B mai turbo. Acum ai 4:30 la locală, cam atât. Vreau să vedem la hotel cum e. Am ajuns la restaurantul la care vom mânca. Este primul restaurant la care vom mânca. Am luat un steakhouse argentinian. Să vedem! Hello! Aici! Ok, cool, thank you! Mi-au venit aperitivele. Vă arăt așa. Niște cârnați argentinieni cu sos. Frunza asta pare interesantă așa. O sangria. Și bineînțeles, ca totul să fie cum trebuie, avem nevoie de Laurențiu, să nu uităm. A venit și main course-ul. Deci, cum ziceam, ziua 1, 1650 pe leu, main-ul mai târziu, să aștepte. Doamna de la cameră, puteți veni aici să dați la roată, se câștigă lucruri, tot felul. Hai că bine nu joc aici, măcar mai arătăm și noi ce se mai întâmplă pe aici. Vezi că te ia pe sus aici, dacă nu ai accreditation. Have you seen this machine before? Yeah. When I was a kid, stuff like this were pretty much everywhere, you know, the bus stations and stuff like that. Deci, prima pauză la 1650 pe leo. Nu știu pe nimeni. Eu masă chiar povesteam înainte cu un băiat din America, nici măcar masoza nu știu de data asta. Pe nimeni, efectiv pe nimeni. De mult îmi doresc să încep să joc turnele astea de pe leo, mai ales prin Europa. Sunt incredibil de bune. Aici sunt terasele de lângă casino. Ceva mai scumpe decât locurile din oraș, dar e normal pentru că e zona turistică, e zona cea mai frecventată de aici. În schimb, au aici și șa foarte, foarte mișto. Suntem cu off season acum. 30 august, ora 10, mergem la turneu, ziua 2. Am intrat în bani, deci de acum încolo spre masa finală. Ce voiam să vă mai spun e că suntem 25 de români în ziua 2, deci au trecut 25 de români. Imaginați-vă ce ar fi însemnat un astfel de turneu în România, să vină atâția turiști, au fost 6.000 de dintre ei. Doar că la noi nu se poate din cauza legislației. Ar fi ideal să înțeleagă cineva că pokerul înseamnă și turism, înseamnă foarte multe chestii. Lumea de aici a venit cu familiile, cheltuie bani pe peste tot, e un sport al minții, adică e absolut inacceptabil cum văd oamenii de la noi din România, guvernanții, jocul ăsta. Corecție, 7138 de intrări, deci imaginați-vă, doar în turneul ăsta și mai urmează, adică abia acum a început. Wow, acolo pare că e coada de intrare. Nu arată prea bine. Tocmai ce spuneam, că sunt mii de oameni aici veniți pentru poker. Din toată lumea. Și ar fi foarte, foarte posibil să se întâmple asta și în București, de exemplu. Dar mai avem până acolo. Bună dimineața de aici din Barcelona, de aici din magazin de fapt. Am avut niște probleme tehnice, ieri nu a mers SD cardul, tot filmam, se bloca. În fine, să uităm ziua de ieri oricum, că am băgat și 2 gloanțe la Omaha la 1650. Absolut nimic. Azi jucăm main event-ul, ziua 1B, e ora 11 cred că acum, așa că mai avem timp și de puțin sport sau de o plimbare mai lungă, ceva. Oricum sunt foarte fericit că merge camera. Sper să avem situații interesante și să ne distrăm împreună. Vă pup, zi faină! Ați amins, ții minte că băgam de aia, erau 20 de lei cu Ștefan cel Mare, 50 de lei erau Mihai Viteazu. Eu am 28.
Succes, ești de partea altă. Day 1A, ziua 1 EPT, ziua 1B. Momentan, asta e formula. Prima pauză, avem masă destul de bună. Suntem la început de nivelul 3, au mai venit 2 jucători, aici pe dreapta SIT 3 și SIT 4, nu-i cunoaștem. În continuare doar pe domnul de pe 8 îl știm, adică domnul de pe 8, stacul crește în citișor, așa, toate bune. Ne-a adus și ultimul jucător, domnul din Brazilia. Vamos Brasil, vamos România! A doua pauză a zilei, oscilăm între 30 și 45 de mii, masa foarte bună, așteptăm prăjiturica. În pauze ieșim afară să luăm niște aer curat, nu de la ăștia de țigările lor. Am avut o mână mai interesantă, deschidați 4 sud de caro din Under the Gun, îmi dă call cut-off și big blind, vine 3-2-3, 2 roșii, check big blind, noi dăm bet 25%, call cut-off, call și big blinder, 5 de roșu se face flash-ul, dar facem chintă, big dă lead mic 35%, dăm call, dă call și cut-off-ul, river vine 9 și big dă de data asta 40%, am tancat mult, am aruncat, cut-off, snap call, big avea flash, not flash. Sincer vorbind, ținând cont că era un dom mai în vârstă așa, m-am gândit să arunc direct pe turn, dar mă gândesc că mai poate să aibă ceva 3 ari care joacă așa. As 3 cu as de roșu, nu știu, as 2 cu as de roșu. Oricum nu mi-a plăcut deloc lead-ul ăla de pe turn, în fine. Asta e, 30.000, o să fie 200-500. Hello! Not yet, thank you. Te acostează ăștia ca în centru vechi. Against Queen 10, we have a 4. Salutare, suntem aici din pauză. În pauză. S-a ieșit frumos primul glonț. Am mâncat bine, o să băgăm al doilea glonț. Pe această ocazie chiar vreau să dați toată lumea like, share, subscribe la prietenul nostru Covric, care s-a apucat să facă o treabă minunată. S-a apucat de un podcast în caz că n-ați știut. O singură mențiune acolo, vă rog eu frumos, scoateți fisele din podcastul ăla că mi-a rupt capul. Bun, și acum suntem aici cu prietenul meu Soare, toată lumea cred că îl cunoaște. Și cu în regulă, domnul Aleco acolo, nu știu dacă parametri știți, nu știți, parametri extraordinari, cu fratele Catamax aici, care n-a vrut să apară în cameră, el apare numai la Antena 1. Poker cu asta, joc cu poker profesionist. Miel bun. Miel bun? La singular. Miel, s-a mâncat miel bun. Hello, hello. Hello, I thought maybe you Thank you. Chips on 68, please! very slow though, my friend. Okay, my friend. Asta a fost, s-a ieșit și din glonțul 2. Am început bine, am avut vreo 50 ceva de mii, după aia am pierdut un dame la pop cu Rendin. Am rămas în 20 ceva de mii, am mai pierdut o mână și a deschis middle position și am băgat A500 din small 27, 26 de blind. Om a tancat un minut și a dat call cu as popă. Asta a fost, mai avem încă o grămadă de turne de jucat. Mâine o luăm de la capăt. V-am pupat! Bună dimineața de aici din Barcelona, suntem ziua 3-a de joc. După cum v-am spus aseară, problema main eventului am rezolvat-o. Azi vom juca 2700 pe second chance, 30.000 starting blind-ul la 30 de minute. În sfârșit vreme frumoasă de stat în casino și jucat poker, adică afară plouă, sau a plouat cel puțin era umed. Astăzi am băgat și prima zi de sală după o lună și ceva. Nu țin minte ultima dată când am fost sau când m-am simțit atât de slab, atât de slăbit de fapt, este termenul, nu de slab. Mă duc să mănânc ceva. Unde este aici în apropiere, foarte drăguț. Da, deci a plouat, nu mai plouă. Și am să mă niște paste, cred că și după aia la treabă. O să mă plimb vreo jumătate de oră până la casino, cam atâta fac pe jos, sau pot să iau tramvai. Cred că mă voi duce pe jos totuși. Sperăm să facem dip, pentru că atunci e interesant și frumos jocul de poker, când suntem dip, când e presiune. Bine, e frumos și la început, numai parcă e mai frumos când jucăm cu premii frumoase asta. Revenim mai târziu. Zi faină, v-am pupat! Noi la side event, în masa mică. Am vorbit că nu stau pe film. Bine. Yeah? Yes. Plin de români pe aici. Nice mustache.
you. Deci jucăm 2700. Domnul de pe 1 este din America, domnul de pe 2 pe francez, Senegal, ceva de genul, domnul de pe 3 este din Belarus, regular de rozvador, de obicei destul de agresiv, domnul de pe 4 nu mai are nicio prezentare, 5 liber, 6 Brazil, poziția 8. Masă de lungă, trebuia să fim la aceeași masă, dar s-a rezolvat fără să fim. Domnul Ovidiu aici, șeful la Poker Stars pe România. Pauză de tot pentru mine, s-a ieșit din 2700, am deschis, am două mâini de fapt, am pierdut o mână interesantă cu nohari, deschide Under the Gun, la 1000 din 70 de blinduri deschide min open 2000, noi dăm call Under plus 1 din 60 de blinduri, Under plus 2 face 7800, dăm call amândoi, vine valet 4 valet, Rainbow, check UTG, check noi, check UTG 2, turn 8, se face backdoor flash, adică se face flash, că nu aveam flash pe flop, check, noi dăm 6600, tribetorul UTG2 dă call, TG-ul pass, river se completează flash-ul și jucăm check pass versus 22.000, cred că e ok, nu are bluff-uri. Bine, am mărit mai să vă zic, sigur a fost ok în situația asta, că mi-a arătat omul mâna, dar a avut alt, dar zic și în general cred că e ok. Cred foarte underbluff spotul ăsta. Și mâna în care ne-am cripăluit, am deschis as valet, bigul recreațional turc, îl știm bine din Cipru, dă call, as 5-7, 2 roșii, un caro, check, noi bet 30% call, turn as 5-7 as, turn as, exact, as 5-7 as, face și backdoor flash-ul, el check, noi dăm 6600, el core, river vine 3 negru, el check, noi jam, el call, are 2-4 de caro, hintă, adică a prins backdoor flash pe turn și am rămas foarte short și am șovat și am ieșit după aia. Azi nu cred că mai jucăm nimic, merg la masă acum și mâine 3 ca mystery. Bună dimineața, Londra! Aoleu, și aici mă plouă, 20 de grade, plouă, frumos, vreme, numai bună de stat în casino. Mergem la sală azi, bine, am fost și ieri, azi demonstrăm că mergem la sală. Jucăm 3 ca mystery azi, ora 10:30, sală, un mic dejun și la 2 mystery. Ar fi timpul să facem și un deep run, avem brick până acum, 0 din 5 și tot, dar de fiecare dată am câștigat la Barcelona, absolut de fiecare dată. Sau break-even cel puțin, dar n-am pierdut niciodată, deci este imposibil. Luptăm până la final, totdeauna. Zi faină. Așteptăm antrenorul să-și termine țigara, stil de viață sănătos al antrenorului. Și cola. Salut! E pe undeva pe sus. Tot aici la Mystery. Da. Dar în cealaltă sală, da. Filmezi? Da, bineînțeles că filmez. Am fost la un masaj. Ai fost la masaj? Cum a fost masajul? Mă simt renăscut. Ce te joci? Mă joc de-a filmat pe aici. Sport, hai. Mersi. Pauză la 3 ca mystery. Am vreo 40.000. Toți zic că masa e bună, că mesele toate sunt bune, mi se pare deja. A, uite-l pe Bogdan. Salut, Bogdan! Ce faci? Hello, bro! Hello! Remember me? Masa s-a mai schimbat puțin între timp. A venit unii, au mai plecat alții. Out la 3K mystery. Aveam 60 de blinduri, în 2 mâini, bam bam, afară. Azi dam măsut la pop, big blind versus buton, pentru 30 ceva de blinduri. Și după aia zecar la popă, pentru restul, 20 ceva. Aia e, acum urmează un 1K, jucăm un 1K, mai turbo așa la 20 minute, 30 minute. Vedem ce se mai întâmplă. Nu prea am stat pe aici prin turnee, luptăm până la final. Ce facem când ieșim din turnee? Venim să mâncăm. Se pare că este senzațional acest restaurant și recomand. Locație drăguță. S-au băgat și 2 gloanțe la 1K, daună totală. Am jucat maxim jumătate de oră ambele gloanțe. Sunt zile când merge, zile când nu merge. Azi eu zic că nu merge. Unde ești, Georgica, când am nevoie de tine? Să plâng pe umărul tău când nu merge. Azi nu prea n-a mers. Bună dimineața, aici din Barcelona. Astăzi ne-am trebuit să facem și o activitate. Mai schimbăm ranul puțin. Mergem cu catamaran, adică cu barca. Nu știu exact ce se întâmplă pe acolo, dar o să filmăm, o să ne distrăm, facem o baie. Asta e bazinul cu
care plecăm. Filmez pe doamna care ne zice sunny day today. Și la asta trebuie să aplaudăm la aterizare. Este și mâncărică, hai că n-am venit degeaba. Fetelor, săriți direct pe platou, să luăm și niște prosoape pentru acasă, iubire că sunt de la cu Stars. Iubire, unul cape la mine în geantă, unul la tine. Mi-a fost o dată cu barca. Hai. Rakeback. Filmez rakeback-ul. Este extraordinar. Asta am vrut să-i pune-te lângă mâncare, frumos. Mai la umbră, dar să putem sta și la soare, știi? Restul să stea jos până mâncăm să nu ne deranjeze. Până vă gândiți nu mai avem locuri, nu știu cum să zic. Deci că să nu fundăm toaleta la oameni. Vom naviga o oră, după aia mâncăm o oră și facem plajă o oră și după aia ne întoarcem înapoi. În total 2 ore. Nu, mai bine ca să venim să mai putem băga gloanțe la oameni. Niște pâine cu sos de roșie aici frumos. Dăm startul la sandwich reală. Să le zic la doamne ca să nu arunce hârtia în WC-ul. Oare astea 3 turnuri ce reprezintă? Și că bujile de la Dacia. Suntem în excursie cu clasa pregătitoare, că dacă nimeni nu e în turneu, cine are timp de excursie în ziua 4 la main? Cine nu e în main? Revenind, vă rog eu frumos, like, subscribe și coment dacă știe cineva ce înseamnă astea 3 de aici. Bine, fără să ne uităm pe Google. Așa, din cultură generală. Eu zic că-s bujile de la Dacia și că aici a fost o fabrică Dacia mai de mult. Prima fabrică Dacia cred că aici a fost. I-am cucerit de mult pe spanioli. De fapt, Seatul e o mică Dacia. Au golit românii tot. Ne-am oprit să facem baia acum. Gata, plimbarea cu barca de la Stars. Am luat și rakeback, 2 prosoape și o pernă. Perna a fost mai greu aia, cred că nu era inclusă în rakeback. Am luat-o totuși. Pe acum mergem să mâncăm ceva. Să nu vină marocanii să ne taie mâinile, să rămânem fără cameră și mână. Dacă să vă zic despre ce e vorba totuși, ca să nu arunc așa numai asta cu marocanii. M-am uitat la un vlog, la un vlogger celebru. Îi zic și numele, îi facem și reclamă. Backpack for Life. Și a făcut ceva despre Barcelona, care pune mai multă tragedie decât a vlog. Și în cele 15-20 de minute cât m-am uitat, avea un alt invitat, un alt vlogger de succes, nu mai știu cum îl chema pe domnul. O să punem link aici să vă uitați dacă vreți. Cum omul prezenta Barcelona ca și cum suntem cel puțin în Ferentari sau în cel mai periculos cartier din Marseille, care zice că vin marocanii și stai mâna dacă te vede cu ceva de valoare. Așa că scopul zilei de astăzi este să rămânem fără mână. Dar poate îmi taie stânga și mai pot filma cu dreapta totuși. Deși că dacă te-a pus să faci chestii cu stânga, ți se dezvoltă și cealaltă parte a creierului. Uite ce chiloți mișto aici. De aici fetele de la biserică, lăudat fie Iisus. Încercăm și mai târziu să rămânem fără mână, vă las momentan. Am venit la masă acum, brunch and cake, foarte mișto. Ca să meargă mai bine azi, ne-am pus aici la rechin. Aici se joacă main event-ul, Darius Negru este în el. Noi, frumos, mergem la locul nostru momentan. Uitați aici ce vă ziceam. Hello! Prima pauză, nimic deosebit. Mi-a plăcut mie oglinda asta numai. Frumos afară. Eu v-aș filma și pe la mese ceva, dar dacă nu prea stăm în turnee. Pauză la 1K. Hey Sammy. Good. All good, bro. Pauză, cum ziceam, la 1K. Avem 100.000 la 1000. În sfârșit avem și un pic de stack. Putem să ne jucăm. Am mai rămas cam jumate din field. La 30 de minute. Azi jucăm până la ITM. Cine vine? Cine cred că vine Catamax. Arată mai bine decât Catamax. Cred că e o versiune mai bună a lui Catamax. Sigur este, pentru că pectoralii nu sunt ai lui Catamax, a lui Catamax pe steroizi. Și este și un pic de bronz. Cred că e bronz natural, avem aici un indicator via cum e. Ce părere de bronz? Dane fața! Jason Statham cu mult păr. Jason Statham care arată mai tânăr. Nu. Eu joc poker cu asta, eu joc cu poker profesionist. Los break, Coslo Rumenos, Los Rumenos. Cred că toți o filmez până nu o să mai stea nimeni cu mine la pauză. Ok. Mergem? 100.000 la 1200, ne-am mutat în altă sală, ne-a spart masa, mai sunt vreo 220, 460. Se anunță un late, aș zice. Da, să vedem, să ne bucurăm prea repede. Ne-am mutat din main room în secondary room. Să vedem cu cine suntem la masă, vedem împreună și deodată. Săruna!
24, 22, 25, they don't even respond. At 6, we cannot do a lot of things. But from 8, 9, 10, we can start. Most of my relatives who live in Moldova, they don't speak very pure Romanian. And Yeah, but like, even though you use a lot of archaic words and we can get it really easy. I don't know. Adică e moldovean și vorbește românește, rusește. Suntem aici cu cel mai bun deal al repetării, doamna Georgiana. S-a mai schimbat masa, unii au mai ieșit, mai venit alții. Domnul acolo, team pro de pe GG. Aici domnul moldovean, aici domnul se uită la meci, offside. I-am dat drumul și la Laurențiu aici cu noi. Laurențiu, masa nu s-a mai animat deloc. Mai suntem 168, avem 180.000 la 1.000-2.500, 91 average, ora e 10:05. Un mesaj pentru fan, doamna Georgiana? Să nu faceți ca Mihai. Bună dimineața de aici, din Barcelona. Am ieșit aseară destul de târziu la un cap. De mult vreau, am auzit eu un termen nou acum de la băieții ăștia mai tineri ca noi. Am ieșit soft bubble, de mult așteptam să-l folosesc. Bine, nu neapărat pe mine, dar de data asta l-am folosit pe mine. Am ieșit pe 90 ceva cu 74 plătit sau așa ceva. Deci soft bubble, ghinion curat. Mă gândeam dacă să vă povestesc și mâna, dar cred că avem destule mâini care am vorbit în acest episod. Planul pe ziua de astăzi este următor. Vom merge să mâncăm un brunch. Am fost la sală, m-am trezit, să începem cu trezitul. De fapt, m-am trezit pe la 11, am fost la sală o oră și puțin, un duș și acum mergem să luăm un brunch. În Barcelona am observat că sunt foarte multe locuri de brunch mișto. Mergem să încercăm un nou, după care o să avem o alegere de făcut. Ne băgăm la 10K sau jucăm 1650 misteri. 10K ăsta la Barcelona e cam cel mai bun care se poate juca. Sunt foarte tentat să-l joc, dar să vedem cum arată film. Probabil o să-l joc și sperăm la un different. Ne-am băgat la 10K, asta e masa, totul mai mult cunoscuți și mai puțin cunoscuți. Pauză la 10K, l-avem și pe Hagi aici cu noi. Mergem, nu știu, mă gândeam ori să mâncăm o felie de pizza, ori să mergem la Marina Bay, unde vrei. Tot la 10K, mai venit niște jucători pe aici, au venit unii, au plecat alții. Nachito is happy, he's winning in sports betting. Avem primul bag pe festivalul ăsta, s-a terminat cu 50.600, mâine se mai poate înscrie lumea până la primul nivel și ăsta e nivelul la care am terminat. Mergem la culcare. Mergem încet la culcare. Am avut o zi cu ups and downs-uri. Lungă. Sorelu, cât ai terminat? Bravo, GG. Legenda 50. Vis. Libanese legend Nishan Kordikian. How much you finished? Let's focus. Hey Alex, how much you finished? Hey, what's up, man? All 91. good. How about 91, all good. 50. All you need. First bullet? Yeah. Oh, well, that's better than me. I'd rather have 50 on bullet 1 than 90 on bullet 2. For sure. That's for sure. Good night. Good night. Good night. Bună dimineața, ziua a doua la 10K, prima zi, 2 din multitudinea de turnee pe care am jucat-o astăzi. Avem o masă destul de interesantă astăzi, doar ce m-am uitat să vă zic și vouă. Sit-un Andrea Cari, legendă braziliană. Îmi scrie și șeful între timp, domnul Andrei, că să răspundem și lui, că vrea să vină și el aici la brunch. Nu pot să nu-i răspund la șef. Am 2 șefi pe lumea asta, am mai mulți. Deci avem așa, Andrea Cari, Sit 2 Liber, Sit 3 Subsemnatul, Sit 4 Tom Axel Bedel, jucător VIP, nu are nicio frică, îl vrem în masă. Sit 5 Liber, Sit 6 Brock Wilson, fratele nostru la care am dat hero goal la main, una care am discutat-o foarte mult. Sit 7 Dan, Leon Abraham Giorno, nu-i cunosc. Sit 8 Ilya Anatski, Belarus, cel mai probabil regular. Hello. Can we have a menu, please? Planul pe astăzi că e 1000 jumate, stăm mai liniștiți, open mai puțin și încercăm cu 3 beci și 3 beci mai mult. Vom dubla, sunt sigur că vom dubla și după aia suntem în joc, începem joaca cu ei. Am ajuns la casino cu o întârziere de 10 minute aproximativ, pierd cam o orbită, dar cum asta e, doamna mama la copil nu-și găsea buletinul, mai întâmplă și de astea. Cel mai rău caz avem 44.000, 47.000, 50.500. Prima pauză, ziua a doua, la 10K. Avem 26 de blinduri, costă 30 left cu 60 ceva în bani. Stăm frumos, așteptăm dubla, să putem juca.
33.000 la 3.000, noir la 5. Am deschis cadou și am dat gem din pic noir. Și după aia am deschis Benjamin Polac, dacă îl prenunț bine numele UTG și am dat gemul. 65, 6 damă sub Ismol. A avut dame și am făcut chintă și flash, runner. 5-4-2, valet de negru, 3. Avem, dar nu ne auzim, nu? Ne auzim? Ne auzim? Da, da. Electric. Electric Dacia. Electric Dacia. Deci Tesla s-a inspirat după acest model. Miliția. Save me. Good fold. Very good. Discipline fault. S-a ieșit din 10K, pe 80 ceva cu 60 plătiți, am împins pe valet sud din cut-off și mi-a dat consumul cu popădama sud. Asta a fost, mergem înainte. Dar este ceva interesant aici. Fratele nostru Catamaxul, ultimii 12, la 1650 mystery, cu urăm succes. O să vă țin la curent ce mai face aici. Plus să mai avem pe Marius Ferțean, fete la main. Se anunță lucruri interesante de aici, de la Barcelona. Pentru mine s-a încheiat anul ăsta, este primul an și singurul care am pierdut aici. Asta este. Am venit la plajă puțin. Ultima zi, mâine se pleacă înapoi la Cluj. Așa mă simt aici ca și reporterița de la Constanța, Ilgă Pintilie, când începea reportajele despre sezonul estival, când se deschide. Și se filmau numai fete cu nuri pe afară. Câte e aici, Bogdan? Locul 2, 1650 bounty. Bogdan cu ghiozdanul deschis, nu mai fură nimeni. Tu cu Iosif Lider, tu îmi faci mie pe damă 2. Ultima seară aici la Barcelona. Senzație, i-am bătut de am spart. Dar ei ne-au luat fisele. Data viitoare. Mergem la Passat, mâine înainte să plecăm acasă. Data viitoare îi batem, îi spargem, chiar le luăm și fisele. Venim cu doctorul după noi data viitoare cu Rivanol. Pentru ei. E o salvare pentru ei. Da, am spart rău. Deci nu i-am văzut în ziua 2. Nici ei nu ne-au văzut pe noi, dar... Rozvadov, venim! Mamă, ține-te, tată, că nu mai... Deci... Numai să dea drumul la căldură în aia, că înghețăm cu gecile pe noi. Am verificat temperatura acolo. Azi erau 25, de mâine 17. Și noi mergem peste 2 săptămâni. Luăm gecile la Rozvadov. Faci că băgat încălzire în pardoseală. La Rozvadov, deci ai baterie de vlog, ai suficientă memorie? Avem memorie. Bă, cât filmăm la Rozvadov. Frumos, pe acolo. Dar nu, că în afară nu filmăm. Înăuntru filmăm. La bufet, la saună. Nu că vine anacul. Parcare, mașini scumpe, ca la Monte Carlo. Pavaj, frumos, parcarea. Da. Și puțin pădurea. Că îi spargem și le luăm și fisele, și le luăm și banii. La Rozvadov va fi senzație. De-abia aștept. Deci Rozvadov, deci nu ține-te, fă ceva că te spargem. O băgați 10 brățări acolo să dubla PIB-ul în zonă. Deci din 10 luăm 16 brățări. Bună dimineața de aici, din Londra. Este o duminică extraordinară, duminica de plecare. Super vreme, superbă, plin pe stradă pe aici. Cred că este o perfectă încununare. Acum ne-am mers pe aici, dar nu-i problemă. Urmează să mâncăm ceva, să mergem la aeroport, să stăm și pe acolo vreo 2-3 ore, că avem întârziere. Dar e ok, gata. Am mâncat, mergem acum la hotel să luăm bagajul, plecăm la aeroport. Mi-am adus aminte să vă povestesc ceva. Ce blaf mi-a dat mie domnul Spraghi. O să lăsăm aici la video un link la domnul Spraghi. Domnul Twitch-ul e Team Poker Stars Pro. Jucăm 40 de bani, 50 de bani. Deschidem Under de Gamas 400, la 2000 cu 4000, avem să zic 100 de mii. Cam așa aveam, 90, 100 de mii. Deschidem 8000. Domnul Spraghi, tribet, din Under plus 1, 18.000. Da, știu, pot să dau fold, de acord, dar nu. Am de acord. Avem as 400, îmi dă preț bun și dacă are dame, valet, popi, avem foarte bun. 6 400, joacă bine. Dar e fold, voi să dați fold. 6, 5, 2, toate trefle. Noi as 4 de check, check back. Turn 3, de negru. Deci 18 cu 18, nu, vă spun exact acum câte aveam, pentru că am rămas cu 40.000 după mâna asta. Deci aveam așa, 40 cu 18 și cu 15. 58, error. 18 cu 15, 5 cu 8, 13, bun, așa, 33, 73, bun, deci aveam 73.000 la 2.
Deci aveam 18 blinduri aproximativ. Bun, mistere lucidat. Mă scuzați, vândesc foarte prost la ora asta, dar consumat ceva alcool la seară. Bun, deci deschid un 73.000. Domnul Spraghin dă 3 betul ăsta. De aia am dat col pentru că cred că are mai mult bluff când am stack-ul ăsta. Dacă aveam stack mai mare, cred că dădeam pas. În fine, cred că dădeam col, dar nu ai idee. Deci, 5-6-2 toate trefle, dar în 3. Dăm 15.000, da? Mai avem 40.000 în spate. Omul destul de repede col. River vine vale de trefle, deci se completează a 4-a treflă. Și acum n-am tancat foarte mult, am dat check. Mă aștept foarte mult să aibă check back. Practic mi-a dat gem, în condițiile în care nu prea are fuie. Și am dat pas. Pentru că m-am gândit că are foarte puține bluff-uri naturale cu care face float pe turn. Gen as dama, as popă și le și blochez, fără treflă. Mă gândesc că are mult slow play când dă check pe flop. Check back pe flop. Dame cu treflă, pop cu treflă. Acum întrebarea e dacă cu as pop, as damă cu treflă dă check back. Asta nu știu. Eu azi zice că e mai tentat să dea bet. Nu vom ști niciodată. Nu știu. Comentați și voi ce părere aveți. Ideea e că am aruncat și omul mi-a arătat as dam off, fără treflă. Și ce a fost cel mai amuzant e că era o domnișoară care îmi făcea masaj, româncă, și îmi văzuse mâna. Și a zis de față cu toată lumea: auleo, ce ți-a făcut? Ai aruncat chinta, nu? Acum chinta e un cuvânt internațional. La care mă uit așa în spatele aia, mă bufnea râsul cumva. Și zic: nu, n-ai văzut-o bine. Zic: no, și îmi zic și în engleză. Ca și cum nu era ideal. Nu de rușine sau ceva, dar nu e bine să dăm informații la adversare, pentru că pe urmă vom fi exploatați, mai ales că aveam o masă în care ne știam toți cu toți. Oricum, foarte funny. Aveți grijă când filați cărțile, dacă aveți cineva care îmi face masaj și zice jucați. Suntem la aeroport, prea amuzant, și mă duc la check-in. Știți ce? Valiza, care e maxim, capacitate maximă oriunde în Europa, e 32 de kg la valiză, fiindcă am călătorit cu doamna mamă la copii pentru o săptămână. Valiza are 38 de kilograme. Că ce am făcut? Am mai cumpărat o valiză în care încerc să pun 6 kg. Acum am pus-o că am crezut că e mare de idee când îmi dau seama ce am aici. Cred că mi-a pus cărămis careva în valiză. Da, deci încercăm iară să facem check-in-ul și să vedem dacă reușim. Și din Vegas, dacă țineți minte, am plecat tot așa cu acolo s-a rupt valiza. E bine că nu avem multe acareturi pe aici. Momentul adevărului. Ta-dam! Great success! Din categoria ce cadouri mai puteți face din aeroport, dacă aveți un prieten vegetarian sau vegan, vă recomand. Deci am reușit să băgăm bagajele. Vom anunța și următoarea destinație unde face următorul vlog, dar am zis că facem de pe avion, am o idee, să vedem dacă ne iese. Așa că ne auzim din avion. Bună seara! Ora 10 seara. Ne pregătim de aterizare la Cluj, aici cu băieții de la Autorail. Ne întoarcem victorioși de la Barcelona. I-am distrus pe băieți. Nu uitați să dați like, share, comment, subscribe ca să mai facem. Și continuăm să facem. Deoarece ne place facem și se pare că și vouă vă place facem. Următoarea oprire va fi Rozvadov. Voi merge doar pentru main de 3 până prin 8, unde sperăm să facem deep run ca să avem main, să ne distrăm. Ne distrăm mult mai bine când facem deep run-ul. Rozvadov, acea locație de vis la care toți visăm să ajungem. Sunt curios ce să filmez pe acolo, stau și mă gândesc. Spawn, parcarea, pădurea. Acum s-a dat drumul la aplauze. Ne vedem la Rozvadov. Like, share, subscribe, comment. Nu uitați.